Dragi prieteni, sunt Daniela Lucianistor de la mesajullumini.ro, mesager divin și vindecător spiritual, autor de cărți spirituale. Și astăzi doresc să împărtășesc cu voi o meditație primită de la Maestrii Ascensiunii, care conține coduri noi de inițiere. Dragii noștri, suntem Maestrii Ascensiunii azi cu voi, dornici să lămurim întrebările iscate de diferite scrieri și mesaje care circulă în lumea voastră, legate de evenimentele ce urmează să marcheze acest nou început de ciclu pe planeta voastră. În primul rând, procesul de ascensiune este o trecere care se întâmplă treptat, nu doar de-a lungul a câteva zile sau alte unități fixe de măsură. Acest proces este legat de un salt de conștiință la nivel de planetă. Acest salt de conștiință a fost atins la un anumit nivel și vă felicităm pentru asta. Ceea ce se întâmplă acum este o deschidere energetică care permite intrarea unui flux mai mare de lumină pe planeta voastră. Efectele exacte pot fi doar bănuite în acest moment, dar există posibilitatea ca noi descoperiri să vă schimbe rapid viața. Structurile politice, economice și culturale se vor schimba și ele. La nivel personal, schimbările vor permite păstrarea unei cantități mai mari de energie în corp, creșterea creativității și de asemenea veți deveni mai conectați la adevăratul vostru eu și la nevoile proprii. Cum puteți atrage și susține frecvențele ascensiunii în acest moment? Foarte simplu, dragii noștri. Eliberați trecutul. Voi vă îndreptați spre porți noi, păstrând și purtând cu voi amintiri și dureri ale eurilor voastre timpurii. Acestea vă opresc din creștere, vă conectează la emoții joase și vă împiedică să fiți tot ceea ce puteți fi. Noi suntem cu voi și lângă voi, dar nu putem crea și trăi această experiență în locul vostru. Iată exercițiul pe care vi-l propunem să-l faceți în fiecare zi în această perioadă, pentru a vă pregăti pentru schimbarea de ciclu și a păși cu ușurință în noile energii. Afirmați aceste adevăruri cu intenție și curaj. Recunosc în mine puterea divină care m-a creat și prin ea sămânța divină, și de aceea cer acum să fiu conectat prin ea la iubirea divină pe care o invoc acum în viața mea pentru a mă vindeca de tot ceea ce ființa mea este gata să vindece. Iubirea divină curge în mine și prin mine și eu devin iubire divină. Eu sunt iubire divină încarnată pe pământ. Recunosc acum în mine puterea divină care m-a creat și prin ea
sămânța divină. Și de aceea cer acum să fiu conectat prin ea la puterea divină pe care o invoc, pentru a-mi aminti cine sunt. Permit acum energiei fluxului universal să curgă în mine, reîntărindu-mi puterea proprie. Puterea divină curge în mine și prin mine. Și eu devin una cu fluxul energiei universale. Recunosc în mine puterea divină care m-a creat și prin ea sămânța divină. Și de aceea cer acum să fiu conectat prin ea la înțelepciunea divină. Să îmi inunde mintea, ajutându-mă să-mi înțeleg lecțiile proprii de viață și să evoluez cu ușurință, acceptând și accesând noile energii ale ascensiunii în viața mea. Înțelepciunea divină curge în mine și prin mine. Și eu devin una cu iubire. Cu iubirea divină, cu înțelepciunea divină, care îmi crește vibrațiile și mă armonizează în modul cel mai bun pentru ființa mea, la toate nivelurile de conștiință ale ei. Cer acum să fiu conectat la sinele meu cel adevărat, pe care îl invit să locuiască în mine, să-mi susțină alegerile, pentru a binecuvinta viața mea și a planetei. Îi invit acum pe toți protectorii mei divini să-mi stea alături, ca împreună să formăm din energiile noastre o stea luminoasă care pleacă să binecuvinteze cu energia ei, cu iubirea, înțelepciunea și bunătatea divină tot globul pământesc și toate ființele de pe planetă. Iubirea și energia noastră binecuvintează rețeaua energetică a planetei, miezul ei, atmosfera ei și atinge sufletul fiecărei ființe. În acest proces devenim unitate în iubire cu Mama Pământ, cu Sursa, Tatăl, Mama Dumnezeu și cu izvorul Duhului, Creator al vieții. Inspiră și expiră acum pentru a crește vibrația iubirii proprii și intenția prin iubire și creație divină manifestată. Eu sunt una cu lumina, creația și viața și cu tot ceea ce este în univers. Deschideți acum palmele voastre și primiți în căușul palmelor noua energie, codurile ei, la care aveți acces acum.
și permiteți acestor coduri și energiei să circule în toată ființa voastră. Extindeți-vă câmpurile și integrați energia primită, armonizându-vă cu ea la toate nivelele voastre. Rămâneți în pace, rămâneți în pace și iubire. Noi suntem maestrii ascensiunii, alături de voi în procesul transformării multidimensionale. Fiți binecuvântați! Să oferim acum mulțumirile noastre maestrilor pentru tot ceea ce am primit astăzi, pentru protecția și ocrotirea lor, pentru îndrumarea lor. Eu vă mulțumesc pentru că ați primit acest dar prin intermediul meu, de la maestri, pentru dorința voastră de a susține cu iubire schimbarea personală și a planetei. Vă invit să vizitați site-ul meu, Mesajul Luminii, pentru a afla alte inițieri, alte mesaje venite de la maestri, pentru a vă conecta cu iubirea și lumina divină. Pentru cei dintre dumneavoastră care vor să participe la meditația de inițiere cu energiile feminine din data de 12 a 12, îi invit să-mi scrie pentru a le da accesul la aceasta. Vă doresc multe bucurii și binecuvântări divine. La revedere și pe curând!